O profesoară de la mine de la liceu, care ea nu prea face o oră, era un opțional, nu era foarte relevant și am început să vorbim, noi, clasa, cu ea. Și totul a început de la faptul că noi avem bodyguards la poartă și nu putem să intrăm sau să ieșim fără un card, fără să fim verificați, chestii de genul ăsta. Și zicea, păi ce, că trebuie, că la câte prostii se duc în școala asta, droguri și arme și nu știu ce, mă rog, nu știu de ce ne-a scos armele, dar mă rog. Ea era foarte convinsă că se întâmplă foarte multe lucruri nașpa în școala asta și mi-a zis, băi, dar nu e așa de rău, dar eu n-am văzut în viața mea venind cineva cu droguri sau cu alcool sau chestii de genul ăsta, că nu-ți vine să bei la școală, dacă vrei să bei, te duci în altă parte, nu? Și a zis ea, nu, că acum câțiva ani, înainte să se implementeze chestia asta cu bodyguards, era un cuplu. Ea a descris niște rocărași care au vrut să fie dramatici și s-au dus în baia școlii, erau și puțin amețiți, au băut după sau nu știu ce au făcut și au luat, nu știu, Xanax sau chestii de genul ăsta, care în combinație cu alcoolul nu e ok. Și-au luat câteva, i-a descoperit o profesoară sau chestii de genul ăsta, s-a dus la spital și după aia ea a zis așa, ușor în glumă, ușor amuzată. Da, și unul era un el și o ea și tipul a rămas în liceu și a fost elevul meu. Și da, tot auzeam în colectiv, ha, ce faci, pastilă? Ai mai luat vreo pastilă? Nu știu ce. Și eu efectiv erau așa neagră la față, cum adică ce faci, pastilă? Îmi venea să la gâtul ei. Nu pentru că, adică înțeleg copiii erau răi, dar faptul că ea o zicea într-un mod așa de ce faci, pastilă? Și noi în cancelare îi ziceam, a, pastilă a luat o notă bună, nu știu ce. Și eram, cum adică în cancelare îi ziceați așa ceva? Și m-am certat puțin cu ea și mi-a zis că în ziua de azi sunt mai depresivă. Trebuie să înveți pentru test? Gata, ești depresiv, nu mai vrei să mai înveți. Trebuie să te angajezi? Ești depresiv, nu vrei să muncești. Și punea depresia ca pe o scuză pe care oamenii o bagă ca să nu facă ceva, pentru că sunt leneși, de fapt, ești depresiv, ești leneș. Și mă gândeam, ok, noi suntem clasa 12-a, sau eram clasa 12-a, și suntem adulți, teoretic, avem 18 ani toți, nu ne influențează așa de tare ce zice ea, dar mă gândeam, femeia asta predă și la clasele de-a 5-a și mai mici și... Adică copii mici care acum învață niște lucruri, dacă s-ar duce și ar zice, hei, pastile la unul de clasa 5-a, la de clasa 5-a să zic, e ok să mă adresez unui depresiv cu hei, pastilă. Și mă gândeam, cred că asta e o mare problemă, că oamenii importanți, gen politicieni, profesori, chiar și doctori, au așa niște chestii foarte învechite și foarte prost informate și după aceea se duc mai departe și zic la tineri sau zic la alte persoane și transmit mesajul ăsta. Și cred că de asta, de foarte multe ori, auzi cazuri de adolescenți care se sinucid și chestii de genul ăsta, pentru că normal că dacă tu ești depresiv și îți mai zice și profesorul, hei, pastilă, ce faci? Și eventual părinții nu știu cum să te ajute, normal.